evident mai mare. Ei au adus din zestea lor și cred că sunt cei mai importanți desenatori. Cred că Muzeul de Etnografie din Brașov are cea mai importantă colecție de icoane din Șchei, așa cum este și firesc. Și îi mulțumim și doamnei muzeograf Cristina Tănase pentru toată implicarea și pentru faptul că ne-a tras de mânecă și a făcut ca lucrurile să iasă la superlativ. O să vedeți catalogul la care s-a lucrat tot așa în echipă, este foarte, foarte frumos și surprinde viața iconarului, eforturile și, de fapt, este o parte din sufletul celor care le-au pictat. Aș ruga pe doamna Cristina Tănase să ne spună câteva cuvinte, pentru că dânsa a pus numărul mai mult decât noi la realizarea acestui proiect. Ne bucurăm tare că ne-ați venit la dumneavoastră, ne bucurăm tare mult că putem să vă arătăm din ce înseamnă bogăția colecțiilor noastre întrunite. De ce spun întrunite? Pentru că, așa cum predecesorii mei v-au spus, aici se găsesc colecțiile a 4 muzee. Am încercat ca icoana pe care țăranul avea în casă și pe care o cinstea atât de tare, în fiecare zi, atunci când se trezea și atunci când se culca, făcea semnul crucii în fața iconei, am încercat să o aducem aici în fața dumneavoastră. Nu vreau să vorbesc mai mult decât să vă prezint de la această expoziție, ca să înțelegeți atunci când treceți prin fața acestor icoane, cum am gândit-o noi. O să vă invit la traseul de vizitare să începeți din partea dumneavoastră stângă, așa cum priviți sala, și am încercat să vă arătăm o perspectivă a ceea ce a însemnat Șcheiul prin inima lui. Inima acestui mare cartier românesc al Brașovului se găsește în spatele nostru pe uneșul acela foarte mare, încadrat pe poarta Maramureșană. Este vorba de Biserica Sfântul Nicolae. Dacă veți avea, nu știu, dorința de a afla mai multe despre acest lăcaș de cult românesc foarte vechi, o să puteți să o faceți citind în diverse locuri. Noi am încercat să vă invităm să pătrundeți prin poarta Maramureșană în curtea acestei biserici, care a strâns pe lângă ea toți românii din Șchei, fie ei iconari, fie ei oameni care au cumpărat icoane. Pentru ca să vă aducem mai multe informații decât oferă icoana în sine, am ales acest tip de prezentare pe casete luminoase, astfel încât, privind o astfel de casetă, fie dintr-o parte, fie din alta, să vedeți ca într-un vitraliu intrarea într-o biserică. Următoarea temă, sau înainte de a ajunge la următoarea temă, oposiți câteva minute și citiți de ce înseamnă centrul de iconari din Șcheii Brașovului, pe care îl vedeți în această zonă. De asemenea, trecând în partea următoare, vedeți scene din viața lui Isus, extrem de important și el, poate mult mai important decât Maria, dar pentru că astăzi o cinstim, am început cu ea. Trecem de poarta Bisericii Sfântul Nicolae și ne îndreptăm către partea de sfinți militari. Pentru că noi, de-a lungul anului calendaristic, sărbătorim o serie de sfinți militari. Nu am să încep cu începutul, ci doar o să vă spun că printre ei se găsește Sfântul Gheorghe, printre ei se găsește Sfântul Dumitru, îl avem și acolo pe Sfântul Mina, cei pe care o să-i recunoașteți pentru că sunt îmbrăcați ca sfinți, ca militari și au arma în mână. Adică aceia care au luptat de bine împotriva răului. Și bineînțeles o serie de alte teme pe care noi le-am încadat în această zonă, alte teme pe care le veți găsi din ceea ce iconarii au pictat de-a lungul timpului, vreme de aproape 2 secole. Ultima parte a expoziției noastre este dedicată spațiului unui iconar. Și întotdeauna, când avem în fața noastră o icoană sau ne pregătim pentru a intra în biserică, în primul rând ne pregătim mental. Și atunci, înainte de a intra în casa iconarului, opriți-vă la fel 1 minut și citiți ruga iconarului, așa cum el se ruga, înainte de a pregăti o icoană.